alege Universitatea Apolonia din Iași. Iar dacă ai ales Apolonia, ai ales bine. O universitate dinamică cu o tradiție de peste 3 decenii în asigurarea unui învățământ modern și de calitate centrat pe student. Procesul didactic este asigurat de un corp profesoral în care se îmbină experiența cu tinerețea. Calitatea actului didactic fiind susținută și de dotările excepționale prin care se asigură o bună instruire practică a tuturor studenților. Studenții apoloniști reprezintă o importantă componentă a comunității academice. Prin programul Erasmus Plus, studenții pot beneficia de burse pentru instruirea în alte universități din străinătate. Începând cu anul 2021, studiile de licență pot fi completate cu studii postuniversitare de master în domeniul științelor comunicării și medicinei dentare. Proiectele de cercetare, programele educaționale, legăturile academice transfrontaliere situează universitatea noastră pe un podium ridicat la standardele de calitate ale învățământului de nivel european și mondial. Universitatea Apolonia din Iași este locul unde vă puteți forma pentru viață. Universitatea Apolonia din Iași organizează 3 sesiuni de admitere pentru cele două facultăți. Facultatea de Medicină Dentară, programele de studiu Medicină Dentară, 50 de locuri, Tehnică Dentară, 25 de locuri, Asistență Medicală Generală, 40 de locuri, Balneofizio-Kinetoterapie și Recuperare, 20 de locuri. Facultatea de Științe ale Comunicării, pentru programele de studiu Jurnalism, 25 de locuri, Comunicare și Relații Publice, 25 de locuri. Prima sesiune de admitere, care se desfășoară în perioada 1 iunie-15 iunie 2021, vine în întâmpinarea celor care au diplomă de bacalaureat, dar nu au reușit să ocupe un loc în învățământul universitar în anii precedenți. A doua sesiune de admitere, perioada de desfășurare 12 iulie-31 iulie 2021, presupune scoaterea la concurs a locurilor rămase neocupate după prima sesiune de admitere. Ea se adresează tuturor posesorilor de diplomă de bacalaureat. A treia sesiune de admitere are loc în perioada 6 septembrie-28 septembrie 2021. Se scot la concurs locuri rămase neocupate după sesiunile 1 și 2 de admitere.